aici, de la Aiud. Multă baftă jucătorilor, antrenorilor pentru ziua de astăzi. Bună dimineața, doamnelor și domnilor, eu sunt Dan Mihai, iar în momentul următor va începe meciul din semifinala cu numărul 2 între Rapid București și Luceafărul Cluj. Am putea spune că este chiar un derby de Superliga. O să trecem la cele două formații. Începem cu gazdele Luceafărul Cluj, oarecum gazdă pentru că se joacă în Ardeal, cu numărul 11 Vlad Cristian Popa, cu numărul 3 Ianis Cristian Pop, cu numărul 20 Bogdan Haragiș, cu numărul 99 Victor Zorilescu, cu numărul 6 Lucas Darian Chichi, cu numărul 10 Tudor Vinau, cu numărul 30 Ianis Rus, cu numărul 8 Alex Cristian Mititeanu, cu numărul 4 Cristian Ciora, cu numărul 2 Eric Andrei Calos, cu numărul 7 Tudor Ștefan Oltean, cu numărul 14 Mihai Haragis, cu numărul 9 Alberto Câmpean, cu numărul 1 Alexandru Organ, cu numărul 23 David Paraschiv, antrenorul fiind Paul Ghenț. Voi trece și la rapidiști. Momentan clujenii atacă pe partea altă, pătrunde acolo, vine un șut puternic din partea ardelenilor. A fost acolo la balon David Paraschiv, o acțiune frumoasă pe partea dreaptă. Voi trece repede și în revistă și rapidiștii. Cu numărul 2 Codus Filip, cu numărul 99 Mustafa Iaman, cu numărul 1 Mircea Alexandru, cu numărul 10 Dumitru Mario, cu numărul 14 Ionescu George, cu numărul 7 Buraga Nicolas, cu numărul 4 Duțu Filip, cu numărul 22 Pușca Jarreș, cu numărul 9 Iliescu Luca, cu numărul 17 Gheorghițoi Ștefan, cu numărul 11 Manolea Sebastian, cu numărul 8 Bondar Rareș. Antrenorul principal, dar momentan să vedem încă o acțiune a clujenilor. Antrenorul principal Corniciuc Cosmin, antrenorul portar Francesco Stoica. Da, a început acest meci extrem de important în semifinala cu numărul 2 al Cupei Aiud, o ediție care evident se desfășoară, prima ediție care se desfășoară în baza nouă din Aiud. Avem și suporteri clujeni, părinți, evident, care cântă și sunt o adevărată galerie în spatele porții apărate acolo de golkeeperul clujenilor. O să aștept să se întoarcă în spatele, cer scuze, portarului rapidist. Da. Și așteptăm și galeria Rapidului care vine acum, înșoptește Ionel în cască. Să spunem și portarul Rapidist este Alexandru Mircea, care acum a repus la jumătatea terenului. Încearcă acolo, foarte activ, Paraschiv David, însă rapidiștii controlează balonul, decarul echipei Dumitru Mario. A mai întâlnit acest nume în Liga a doua la Progresul Spartak, Mario Dumitru. Obține lovitura liberă, acum este Manolea Sebastian, sau Sebastian Manolea, nu e foarte clar care e numele, Sebi este prenumele Sebastian Manolea. Sebi șutează destul de bine, mingea a trecut razam pe lângă stâlpul din dreapta, însă scapă acolo clujenii fără prea mari probleme. În poartă este capitanul echipei, cel îmbrăcat în verde. Mai are să mai spun, Luceafărul Cluj, în echipament alb și negru, sigla celor de la Cluj, Rapid, evident, echipa alb și vișiniu. Echipamentul identic cu cel de la echipa mare. Încă o dată un șut acolo din alergare al rapidistului Sebastian Manolea. Să vedem ce vor face
Acolo clujenii obțin posesia, aleargă acolo destul de repede Paraschiv David se luptă acolo. Din cădere, trimite mingea de picioare, vine Paraschiv David cu centrarea, șut, execuție frumoasă! Ocazie mare pentru clujeni prin Tudor Vinau. Încerc să-mi aduc aminte care a fost jucătorul care a trimis mingea din cădere de picioare. Cred că este jucătorul cu numărul 20, Bogdan Haragiș. Ce fază frumoasă, Bogdan Haragiș din cădere. Trimite mingea printre picioarele adversarului, iar apoi o acțiune frumoasă pe dreapta cu finalizarea decarului Tudor Vinau. Cea mai mare ocazie a partidei în minutul 4. Uitați, apoi o să urmeze finala mică. Finala mică se va juca cu Alba Iulia. Vedem cine va juca pierzătoarea cu Alba Iulia, iar câștigătoarea cu echipa gazdă Aiud. Apoi finala mare, nu uitați de festivitatea de premiere. Din nou, aruncare de la margine pentru Luceafărul Cluj prin Tudor Vinau pentru David Paraschiv. David Paraschiv se toarce și șutează peste poartă. Oricum, toate echipele calificate în sferturi vor fi invitate și la turnee Sphinx, dar ideea este că au ieșit în evidență toate echipele calificate, echipe bune, evident toate echipele participante. Le mulțumim pe această cale pentru că au venit alături de noi și au făcut un turneu atât de frumos, cum spunea și Crainicul înainte de startul partidei. Posesie pentru rapidiști, tușa din dreapta, se află acolo la balon George Ionescu. George Ionescu. Chiar lovitură liberă. George Ionescu. Fază simpatică în care era certat acolo Bogdan Haragiș, de fapt certat. Mult spus certat, să se așeze mai în stânga și până la urmă a executat micuțul fotbalist indicațiile prețioase ale antrenorului pentru a acoperi mai bine zona. Rapidiștii pleacă pe contraatac, acolo balonul a ajuns la Luca Iliescu. Luca Iliescu în luptă, să spunem și brigada de arbitri, care evident este aceeași cu cea de ieri. Leacu Gabriel și Leacu Nectarie, cei doi arbitri care sunt legitimați la AGF Alba Iulia, la AGF Alba, la AGF Alba. Vedem ce mai și la această fază. Execută rapidiștii, centrarea este interesantă. Cred că a fost acolo decarul echipei, Dumitru Mario, dar clujenii, șepcile roșii, pleacă pe contraatac, o pasă în adâncime. Bună preluare pe poziție viitoare acolo a lui Bogdan Haragiș. Și aplauze din partea părinților care sunt echipați cu o adevărată galerie, cu tobe. Mai ales au câteva steaguri fluturând, nu doar steagurile de galerie de peluză. Di Haragiș se toarce, centrare acolo, însă scot rapidiștii din propriul careu. 1-2 rapid, o deschidere bună pe dreapta, pe poziție viitoare. Însă, vedem dacă ajunge cele din urmă cu ceva noroc, Rareș Bondar aleargă ca o albinuță acolo după balon, dar va fi aruncat de la margine. Tudor Vinau. Clujenii au strâns destul de bine prin Ianis Cristian Pop. Din nou o luptă în propria jumătate. Va fi foarte interesant de văzut cine va reuși să marcheze primii. Din nou vine un șut pentru a estompa acest atac al clujenilor. Contraatac care se dovedește a fi ineficient în această fază. Din nou degajează acolo rapidiștii prin Sebastian Manolea și reține balonul acolo portarul celor de la Luceafărul Cluj. Cred că Alexandru este, dacă am văzut eu bine. Trebuie să-mi dau seama ce număr are portarul. Dar ne mutăm privirea în partea opusă, unde rapidiștii construiesc frumos. A fost o pasă acolo între
cu jucătorul cu numărul 11, Sebastian Manolea și apoi Mariu Dumitru. Vine și șutul din cădere al clujenilor prin Bogdan Haragiș. Posesie pentru clujeni, pasă pe curție viitoare pentru David, însă este acolo Sebastian Manolea și reușește să respingă. Din nou încearcă acolo clujenii să plece pe contraatac. Posesia revine la Cristian Ciora. Cristian Ciora, apoi o degajare, însă momentan în ultimele 3-4 minute cele două echipe nu țin foarte mult de minge. Tensiunea se simte în aer, părinții vor să susțină copiii și favoriții în același timp, nu e nimic greșit în ceea ce am spus. O întoarcere, o pivotare frumoasă, jucătorul cu numărul 20 pentru șutul lui David Paraschiv, din nou a fost Bogdan Haragiș. Acum Daniel Paraschiv, o centrare la firul ierbii, însă rapidiștii pot pleca pe contraatac. Este balonul acolo la Rareș Bondar obține posesia, o aruncare bună pe poziția viitoare, dar lovește acolo în călcâi pe atacantul Luca Iliescu. Ceva mai înalt, Luca încearcă să atace balonul, însă acum revine balonul la George Ionescu. George Ionescu încearcă o pasă, din nou clujenii în posesie prin Tudor Vinau. Tudor Vinau, un dribbling, încearcă, dar reușesc rapidiștii prin Ștefan Gheorghițoi să recupereze. Gheorghițoi trebuie să paseze mai repede pentru Mario Dumitru. Mario Dumitru încearcă să deschidă pe dreapta, însă este atent Tudor Vinau și dă balonul în Rareș Bondar și va fi posesie pentru clujeni. Face schimbări acolo Paul Ghenț. Triplă schimbare, schimbă liniile, forțe proaspete. Haideți să vedem care sunt jucătorii care vor intra. Tudor Ștefan Oltean, unul dintre ei, asemenea numărul 8, Alex Cristian Mititeanu, cer scuze, și numărul 30, Ianis Rus. Sunt fotbaliștii care vor intra la clujeni. Dar după ce se va executa această lovitură liberă pentru clujeni, o pasă lungă, hai să vedem dacă păstrează balonul. Nu ajunge acolo, continuă Albert, centrare, scoate foarte bine rapidistul Filip Duțu, vine încă un șut acolo al nouarului Alberto Câmpean, din nou se scoate din fața porții. Asalt al clujenilor, o frumoasă fentă din corp al atacantului Alberto Câmpean. Trimis înapoi, vine centrarea, degajarea înaltă, mai bine zis, pentru Bogdan Haragiș. Bogdan Haragiș se luptă, însă încă o dată scoate rapidistul acolo Filip Duțu. Este posesie pentru rapidiști prin Alexandru Mircea, goalkeeperul pasează pe partea dreaptă pentru același Filip Duțu, care a scos din fața porții la cel mai puternic atac aici un luft, însă se repliază, vine atacantul Alberto Câmpean și scoate de acolo posesia din poziția periculoasă. David Paraschiv încearcă să recupereze, să vedem, Mara pune piciorul bine, continuă, are ambiție și obține poziția. David Paraschiv încearcă un 1-2 rapid, nu reușesc acolo, vine, agață, înțeapă balonul Alberto Câmpean, iar apoi decarul Tudor Vinau încă o dată și este lovitură de colț, se fac schimbările acum la această fază fixă. Cere antrenorului să iasă prin zona mai apropiată. Nu, fac doar două, poate bine pentru Bondar, pentru Bogdan Haragiș, cer scuze. Bogdan Haragiș, acum o centrare moale a lui Cristian Ciora. Ce vor face rapidiștii, are spațiu de manevră pe partea stângă
Nicolas Buraga. Preluare aici a noului intrat al clujenilor, Tudor Ștefan Oltean. Încă o intercepție din partea lui Filip Duțu. Filip Duțu. Din nou, acum deviere pe spate. Nicolas Buraga. Nicolas Buraga! Șut! Prinde portarul clujenilor în doi timpi acolo. Ce să dau seama ce număr are portarul clujenilor. Capitanul a avut o intervenție bună. No, posesie. Așteptăm. Alexandru este portarul. Am vrut să fim foarte siguri pentru că nu o vedem din acest numărul de pe spate. Și nu vrem să dăm credit al cuiva pentru intervențiile bune. Din nou o pasă în adâncime pe dreapta, emoții pentru Alexandru, însă pasa lui Nicolas Buraga se duce într-un adversar. Suntem în momentul 15, în continuare 0-0. Dacă va fi egalitate, vor fi 3 lovituri de departajare și tensiunea va crește, dar cel mai probabil una dintre cele două echipe va marca. Asta nu înseamnă că nu vom avea lovituri de departajare, dacă va fi egal, evident. Din nou, rapidiștii fac pressing acolo și obțin posesia. Aruncare din dreapta, mingea ajunge în care o să încearcă o centrare pentru voleul lui Sebastian Manolea. Și acum Sebastian Manolea, un șut din prima moale, atenuat acolo de defensiva clujeană. Rapidiștii încearcă să forțeze acum în doua treime a primei reprize. Aruncare de la margine pentru clujeni prin Ianis Rus. Ianis Rus iese balonul afară și va fi din nou posesie pentru clujeni. Urcă ca la rugby echipa lui Paul Ghenț. În cine aruncă de la margine. A fost acolo Ianis Rus. Ianis Rus cu Bogdan Haragis. Bogdan Haragis pentru Alex Cristian Mititeanu. Din nou aici o pasă pentru novarul Alberto Câmpean. Alberto Câmpean caută să șuteze, cred, pierde posesia, a ținut prea mult de balon, recuperează rapidiștii prin Rareș Pușcaș. Rareș Pușcaș a pierdut și el posesia, din nou acum balonul revine, haideți să vedem cui. Rareș Pușcaș se luptă, însă clujenii au avut balonul pentru câteva secunde. Vedem acest contraatac cu Filip Codruț. Filip Codruț, un luft acolo, dar se repliază destul de repede pătrarul celor de la ceafărul lui Cluj, Ciora Cristian. Minutul 17 în continuare. 0-0, niciun gol marcat, au fost câteva acțiuni periculoase, câteva atacuri. La ceafărul lui Cluj se pregătește să intre și Vlad Cristian Popa. Cum e Paul Ghenț, rulează tot lotul, le dă minute tuturor jucătorilor și asta este evident de apreciat. Indiferent de scor, indiferent de rezultat. Ianis Rus se luptă acolo la balon cu Bogdan Haragis. Dacă pe contraatac rapidiștii pe partea dată prin Rareș Pușcaș. Rareș Pușcaș, centrare și ratare uriașă. Nicolas Buraga. Nicolas Buraga aproape de a marca primul gol al acestei de-a doua semifinale. A intrat acolo jucătorul cu numărul 11, Vlad Cristian Popa. A ieșit jucătorul cu numărul 20, Bogdan Haragis. Din nou posesie pentru rapidiști.
Trimite piciorul prea sus și va fi fault. Periculos jocul. Repune repede Alexandru, goalkeeperul. Acum o pasă pentru jucătorul cu numărul 2, Eric Andrei Kalos. Din nou balonul revine la Ianis Rus, însă rapidiștii recuperează o frumoasă fentă și apoi pasă pentru Nicolas Buraga. Nou recuperează clujenii. Foarte bun jocul de pivot acolo al lui Ianis Rus. Mingea pe partea dreaptă la optarul Alex Cristian Mititeanu și obțin posesia clujenii. Alex Mititeanu pasă pentru Ianis Rus. Ianis Rus va executa lovitura de colț de pe partea dreaptă. Șepcile roșii pot marca aici. Vine șutul cu latul prea moale al nouarului Alberto Câmpean. Rapidiștii din nou construiesc o pasă lungă pentru Rareș Pușcaș. Ce pasă inteligentă a fost acolo din prima, pe poziție viitoare, în diagonal, în 45 de grade, Alex Cristian Mititeanu. Însă intercepția foarte bună a rapidiștilor. Din nou Mititeanu se luptă și vine șutul ratat acolo al lui Alberto Câmpean. Suntem în minutul 20 și mai avem 40 de secunde din această primă repriză. În continuare 0-0. Echilibrul se simte în aer, doamnelor și domnilor, unde rapidiștii acum caută să marcheze pe final, dar pierd posesia. Mititeanu se află la balon. Un dribbling, stă bine pe picioare, pasează bine. Să vedem ce va face aici nouarul Alberto Câmpeanu. Se mai face o schimbare, cred. Rulează lotul antrenorul celor de la Ucluj. Vedem Alex Cristian Mititeanu. Pasă, interesantă pasă cu exteriorul a jucătorului cu numărul 2 acolo, Eric Andrei Kalos. Și este fir final al primei reprize, 0-0 între Luceafărul Cluj și Rapid București, meci care costă pentru Cupa Aiud, ediția cu numărul 1 aici în baza nouă. Iar prima semifinală a fost 2-0 pentru Aiud împotriva celor de la Alba Iulia. Așadar, rămâneți aproape pentru a afla cine va juca în finala mică și cine în finala mare.
Am revenit cu repriza a doua a meciului între Luceafărul Cluj și Rapid București, partidă care costă pentru semifinala cu numărul 2 a Cupei Aiud, ediția 9 din baza, ediția cu numărul 1 din baza 9. Scorul este 0-0 la pauză. Să vedem dacă vor reuși să marcheze una dintre cele două formații. Dacă nu, se va stabili câștigătorul acestei semifinale și participarea în finala mare la loviturile de departajare. Un atac pe partea dreaptă pentru clujeni, cred că este David Paraschiv, centralul David Paraschiv cade și este lovitură pentru clujeni, chiar la marginea careului, dacă am văzut eu bine. De aceea am așteptat puțin, deși semnul era clar de lovitură liberă. Părea la prima față că este în careu, dar evident văd mult mai bine frații Leacu Gabriel și Leacu Nectarie. Din nou față fixă pentru clujeni, o față importantă, poate șuta direct pe poartă. Vedem dacă Ianis va șuta direct pe poartă, așa face, doar că mult peste. A încercat acolo să rupă plasa decarul clujenilor, Tudor Vinau, îmi cer scuze. El a fost cel care a șutat. Construiesc Alvișinii. Feroviarii acum, o tușă în dreapta, Tudor Vinau recuperează, va fi ușor de recunoscut. Acel bandaj la mâna dreaptă. Tudor Vinau. Mi-aduce aminte de Benzema și tricou alb și jucător ofensiv. Știți povestea lui Benzema, nu s-a operat pentru a juca fotbal în continuu la mână. Bineînțeles, nu cred că e vorba de așa ceva la acest micuț fotbalist. Recuperează Tudor Vinau. Tudor Vinau, o pasă bună. Luceafărul Cluj atacă pe partea dreaptă. Șutul a fost acolo din unghi. După o pasă a nouarului Alberto Câmpean, un șut din lateral dreapta. Cred că a fost ce să dau seama. Cred că a fost numărul 23, da? David Paraschiv din nou acum. Vedem din nou pasa bună pentru David Paraschiv. Șutul lui David Paraschiv în dreapta, în plasa laterală. Este al doilea șut al lui David Paraschiv de pe partea dreaptă. Urcă acolo ardelenii cu toate liniile. Intercepție bună, cel puțin în prima fază, a lui Eric Andrei Caloș. Rapidiștii ies din încleștarea clujenilor și e o aruncare de la margine, tușa din stânga pentru decanul Mario Dumitru. Mario Dumitru, și acum vine degajarea goalkeeperului clujenilor prin Alexandru. Din nou se luptă acolo clujenii. Este la balon jucătorul cu numărul 20, Bogdan Haragiș. Haragiș a pierdut posesia. Cum rapidiștii pus sub presiune, degajează din zona periculoasă până la nouară. Nouarul echipei acum pasă pentru Mario Dumitru. Mario Dumitru! O execuție pretențioasă, obține lovitura de colț. A fost pasa a lui Luca Iliescu și va fi lovitură de colț pentru rapidiști de pe partea dreaptă. Părinții clujenilor simt momentul mai puțin bun al copilor și favoriților lor și își încurajează echipa. Luca Iliescu va executa lovitura de colț de pe dreapta. O mișcare browniană acolo în care e ținut foarte strâns. Optarul echipei, mingea este respinsă. Haideți să vedem șutul. În punct de vedere tactic, asta trebuia făcut. Sebastian Manolea a șutat din prima, pentru că la aceste cornere care nu sunt fructificate pot exista contraatacuri extrem de periculoase și să se marcheze. Așa se face și fotbalul mare. Trebuie să se finalizeze cumva lovitura de colț pentru a nu fi surprinși pe contraatac. Din nou pasă pe partea stângă, un 2-uri frumoase, rapide, cu optarul Rareș Bondar la centrare. Clujenii au fost pus sub presiune în ultimele momente, să vedem dacă vor reuși din nou să plece pe contraatac. Este la balon foarte bine, pasă pe stânga, intenția cel puțin a lui David Paraschiv, un duel acolo, rezistă clujenii, Tudor Vinau, un 1-2 și un tackling de Premier League am avut aici la Aiud în complex. Bun tacklingul. Bun tacklingul giuleștenilor. Așteptăm să se reia jocul, doar că decarul rapidiștilor
acuză o lovitură Mario Dumitru. Acuză o lovitură pe gleznă. Încercam să văd, Mario Dumitru este capitanul, cel care este faultat. Încercam să văd la glezna piciorului drept acolo. Primește îngrijiri medicale, se ridică, va fi bine. Și asta este cel mai important, ca micii fotbaliști să nu se accidenteze. Tudor Vinau aruncă de la margine. Se va repeta aruncarea de la margine. Tudor Vinau trimite, resping rapidiștii. Caută soluția. Va pasa înapoi pentru Ianis Cristian Pop. Ianis Cristian Pop pasă pe dreapta pentru Eric Andrei Calos. Calos acum pentru Alberto Câmpean ca un pivot cu spate la poartă. Din nou balonul revine la Ianis Cristian Pop. Foarte bine la Vinau. Vinau în centru. Se întoarce. O pivotare. Caută șutul. Tot încearcă să găsească traiectoria și spațiul, însă nu se întâmplă acest lucru și pasează Alberto Câmpean înapoi pentru Ianis Cristian Pop. Din nou Calos, aici cred că a fost Bogdan Haragiș, însă rapidiștii încearcă să plece pe contraatac, doar că nu reușește acolo Feroviarul să păstreze balonul în teren. Din nou Haragiș, centrarea a fost bună! Vinau Tudor a încercat să înțepe balonul, dar balonul revine la portarul cu numărul 99, Yaman Mustafa. Yaman Mustafa a intrat în repriza a doua. Cum Feroviarii, o pasă pe dreapta, un călcâi acolo, o perioadă cu călcâi al Luca Iliescu. Însă o pasă interesantă, a fost și, cred că și faultat timpul pasei Alberto Câmpean, să fiu sincer. Însă obțin aruncarea de la margine. Clujenii de pe partea dreaptă. David Paraschiv este cel care va arunca de la margine. Doar un singur jucător, Tudor Vinau, în careu. Bogdan Haragi se luptă acolo cu fundașul rapidist. Cred că Nicolas Buraga îl lasă acolo pe coechipierul său. A ieșit de pe teren să arunce de la margine. Este balonul, pentru că a primit mingea direct în afară și este posesie pentru clujeni. Bogdan Haragiș înalță balonul, resping acolo Filip Duțu. Vine un șut superb! De la mare distanță, stilul lui Gică Hagi, fără să exagerez. Cred că a fost acolo doiarul. Ce execuție, Eric Andrei Calos. Sub transversală a șutat, forță, destul de plasat, iar clujienii puteau să marcheze un Eurogol. Lovitură de colț pentru ardeleni. Mingea e respinsă foarte bine la prima bară. Haideți să vedem o farfecă acolo a lui Tudor Vinau. Clujenii s-au dezlănțuit, execuții magnifice. Vedem scoaterea balonului din suprafața periculoasă a rapidiștilor. Nu are efect, o recuperare a lui Tudor Vinau, iar apoi Bogdan Haragiș a șutat. Da, spune Ionel, regizorul transmisiunii, că Hagi dă cu stângul, nu cu dreptul. M-a marcat Hagi cu ambele picioarele, dar este stângaci. Din nou, Bogdan Haragiș, un șut în blocaj, continuă atacul. A fost o execuție superbă, o execuție care va rămâne pe retină a doiarului Eric Andrei Calos. Rămâne 0-0 și ne îndreptăm spre lovituri de departajare în acest ritm. Din nou acum Eric vrea să paseze, o pasă filtrantă, vine luftul acolo a lui Ștefan Gheorghițoi, însă a fost la post Yaman Mustafa. Rapidiștii, mingea direct în afară, poziție pentru clujeni. După 30 de minute pot să spun că ardelenii au dominat în proporție de 60% partida. Din nou pasă pentru David Paraschiv, dar și rapidiștii au avut momentele lor. Aici un fault în atac, iar Paul Gens mai face o schimbare, îl introduce acolo pe Alex Cristian Mititeanu. Vedem cine va ieși de pe teren, chiar lângă noi, în cadrul apropiat.
gâfâie, e obosit, trage de el, muncește, speră să ajungă în finala cu Aiud, Bogdan Haragiș. Posesie pentru rapidiști, cum urmează, sau pare că urmează momente mai bune pentru Feroviar. Suntem în ultimul sfert al meciului, minutul 31. Luca se încearcă o combinație cu Mario Dumitru să pierd posesia. Vedem David Paraschiv pătrunde bine pe partea dreaptă, dar dublează destul de bine, eficient Filip Duțu și la siguranță trimite în afară. Ne uităm din ce în ce mai des la cronometru, minutul 31. Uitați că la ora 12 și 20 de minute, dacă nu mă înșel, este finala mică, iar apoi finala mare, după evident festivitatea de premiere. Finala mare la ora 2 și festivitatea la ora 3. Pleacă pe contraatac rapidiștii, agață bine balonul acolo Eric Andrei Kalos și va fi posesie pentru Feroviar de pe partea stângă. Minutul 32 al partidei. În continuare 0-0. Eric Kalos se luptă acolo cu atacantul rapidist. Luca încearcă un pressing, trece balonul de Filip Duțu. Degajează Yaman Mustafa pentru șeptarul Nicolas Buraga. Nicolas Buraga, am confundat acum câteva momente. Nicolas Buraga nu ajunge la balon. Se luptă Ianis Cristian Pop, pătăiosul fundaș al clujenilor. Minutul 32 în continuare este 0-0 între Rapid și Luceafărul Cluj. Să spunem, Rapid a venit cu trenul de la București. Primul meci în grupa D, o înfrângere 1-3 cu Lucian Blaga Reghi. Apoi o victorie cu GT Alba Iulia în grupă. O victorie cu Debrecen tot 2-1. Și o victorie în sferturi 3-2 cu Auto Timișoara. De partea cealaltă clujenii 10-0 cu Unirea Ogna Sibiu, 4-3 cu Star Pro Optimum și un 13-0 cu o echipă din Ungaria. Să spunem că e Gheomandrod, mai greu cu pronunția, să mă iertați. Iar în sferturi un derby local cu Viitorul Cluj, o victorie 3-0 la Masa Verde. Mai bine zis, echipa din Ungaria care nu e din Debrecen. Nu vreau să zic, dar efectiv nu mi iese pronunția. Vinau Tudor, o diagonală. E vorba de această echipă înfrântă în ultima etapă de Luceafărul Cluj cu 13-0. O echipă care este înfrățită cu orașul Aiud. Din nou pasează rapidiștii. Filip Duțu întoarce în fața lui Alex Cristian Mititeanu. Vine acolo foarte bine Ștefan Gheorghițoi, pasă pe poziție viitoare, poate fi un contraatac pericos al rapidiștilor prin Rareș Pușcaș, dar Ianis Cristian Pop are o intervenție salvatoare. Dacă va strânge la timp, doiarul formației Eric Andrei Kalos. Spuneam, vom avea finala mare la ora 2, dar nu uitați înainte finala mică și festivitatea premiere de la ora 3. Din nou, aici aruncare de la margine pentru rapidiști prin Nicolas Buraga. Este reintrodus în arenă Ianis Rus și de asemenea va reintra Vlad Cristian Pop. Vine șutul periculos, o intervenție salvatoare și lovitura de colț de la Rădăcina Bare. A scos golkeeperul Alexandru. Fază periculoasă din partea rapidiștilor. Se execută lovitura de colț. N-am văzut cine a șutat, să fiu sincer. Încă un șut! Oh, ce intervenție a lui Alexandru! Ca o felină s-a aruncat de la o bală la alta. O panteră a plonjat salvator pentru ardeleni. Este fază fixă din nou pentru bucureșteni, care, spuneam, clujenii au dominat 60%, cam 60% din partidă, însă și rapidiștii au avut momentele lor bune, cum au fost acestea.
Vedem ce se va întâmpla. Orice gol poate să fie, poate să însemne finala. Un doiuri norocoase, balonul ajunge acolo, iese portarul. Haideți să vedem dacă va urma o centrare bună. Ține de balon suficient de mult timp pentru ca portarul Yaman să revină între buturi. Centrare în forță acolo a lui David Paraschiv pentru Vinau, pentru Tudor Vinau, însă reușesc Feroviarii prin Filip Duțu să recupereze pe tot scurt moment. Acum o pasă pentru David Paraschiv. Încearcă un pressing și Tudor Vinau. Iese balonul în afară din Rareș Pușcaș. Aruncat de la margine pentru Luceafărul Cluj de pe partea stângă prin Vlad Cristian Popa. A ieșit decarul Tudor Vinau. Să vedem dacă va reuși aici să protejeze balonul. Ianis Cristian Pop, ajutat de Eric Andrei Calos. Iese din dispozitiv acolo jucătorul cu numărul 17, Ștefan Gheorghițoi. Ștefan Gheorghițoi, vine pasa! Dor, ce intervenție salvatoare a lui Vlad Cristian Popa în fața lui Sebastian Manolea. Putea să fie golul care să ducă pe Feroviar în finală. O intercepție bună, finalizare nu la fel de reușită din partea lui Mario Dumitru. Pleacă pe contraatac clujenii, șepcele roșii în fața marcării golului. Coechipierii de pe margine plecau pe contraatac în stânga, alături de coechipier. O execuție acolo a lui Ianis Rus, scoasă de lângă bară. Ce moment dramatic am avut aici, arena din Aiud, cu coechipierii de pe Banga alergând acolo în tandem cu Ianis Rus, cel care a șutat, însă intervenție salvatoare din partea lui Yaman Mustafa. Lovitură de colț pentru clujeni de pe partea dreaptă. Suntem în minutul 38 și este ca un meci de box în care egalitate și urmează runda a 12-a, unde fiecare vrea să dea knockout-ul. Vine degajarea lui Alexandru, multe intervenții salvatoare. Încearcă și reușește din cădere Ștefan Gheorghițoi să respingă. Mai sunt 2 minute și jumătate și ne apropiem de lovituri de departajare în aceste momente. Aruncare de la margine pentru clujeni de pe partea dreaptă. Vedem unde va ajunge balonul, centrare și lovitură de cap! Acolo a lui Vlad Cristian Popa. Nu vreți să știți cum trăiesc cei care acum sunt pe margine de la Luceafărul Cluj. Încă un șut acolo pe portar. A fost execuția lui Eric Andrei Calos. Din nou rapidiștii acum pleacă pe contraatac. Balonul ajunge la Andrei. Încearcă din nou acolo. Nu este Rareș, îmi cer scuze, Rareș Pușcaș. Încearcă și reușește să țină de balon. Acum pierde posesia rapidiștii, însă dublează. Se dublează destul de bine rapidiștii. Ștefan Gheorghițoi repară greșeala coechipierului și este aruncat de la margine pentru Luceafărul Cluj. Vlad Cristian Popa. Gol! Gol Luceafărul Cluj! Și este extrem de mare bucuria pentru clujeni. Încerc să-mi dau seama cine a marcat, pentru că acolo nu am văzut foarte bine. Un lob a fost. Un gol marcat în finalul partidei. Pleacă pe contraatac clujenii. Vine șutul Noarului de la Luceafărul Cluj. A fost acolo Alberto Câmpean. Din nou pleacă pe contraatac rapidiștii. Vor să marcheze repede. Lovitură de colț a lui Sebastian Manolea. Sebastian Manolea. Suntem 43 pe live. Bate acolo Sebastian Manolea. Lovitură de cap a lui Rareș Pușcaș.
Rezultat final 1-0 pentru Luceafărul Cluj, victoria adusă în ultimele secunde, în ultimele minute, o luptă acolo în careul rapidiștilor și un lob care s-a dus în plasă. Victorie pentru Luceafărul Cluj, victorie muncită pe final de meci, așadar finala mică va fi între Rapid și Alba Iulia, iar finala mare Aiud cu Luceafărul Cluj. Rămâneți aproape, revenim de la ora 12 și 20 de minute cu finala mică, ora 2 cu finala mare și festivitatea premiere de la ora 3. Eu sunt Dan Mihai, ne reauzim în câteva ore. Deci finala juniorul Aiud va întâlni Luceafărul Universitatea Cluj-Napoca, iar meciul pentru locurile 3-4 va fi de asemenea un meci mare în care va fi București. Triști jucătorii, dar eu îi felicit pentru felul în care au jucat. Păcat că la fotbal este numai un învingător, astăzi meritau ambele echipe să câștige. Deci vă spuneam, în finala mică, GT Sport Alba Iulia va întâlni Rapid București. Vom urmări în continuare alte două partide care vor fi pentru configurația clasamentului începând de la locul 4 în jos. Vom avea meciul Viitorul Cluj Auto Timișoara, iar pe T2 juniorul Suceava cu Debrecen din Ungaria.